Eu am absolvit facultatea de litere, literatură română și limba engleză și am lucrat mult ca traducător, am lucrat și în sfera de caritate, pentru organizații de caritate și am lucrat și ca muzician un timp. Eu sunt front-end developer, folosesc cele mai moderne tehnologii pentru front-end, care sunt gen HTML5, CSS3, JavaScript, ultimele standarde, uneori WordPress, React, Drupal. Începuturile mele erau legate de Team Treehouse, acolo am învățat 3 luni, am pus bazele, apoi cumpăram cursuri pe Udemy și trecem unul, adică le începem, așa să spunem, că nu știu, dacă cineva vreodată a terminat un curs de vreo 30 de ore pe Udemy, asta e imposibil, cred eu. Am mai învățat pe Coursera, acolo sunt cursuri foarte bune, pe lynda.com, foarte cursuri bune sunt de la Frontend Masters, dacă cineva e pasionat de frontend și JavaScript. Primul job în IT eu l-am obținut, adică, stați, el nu era job, el era un internship plătit. Eu asta îl socot ca job, pentru că asta a fost așa un kickstart pentru cariera mea de programator, front-end developer, whatever. A fost internship la compania Best for You, ei fac în fiecare 3 luni din nou internship pentru 3 persoane pe platforma WordPress și acolo învaț foarte mult chestii noi, eu am foarte multe învățat despre front-end, despre WordPress în acele 3 luni. Un sfat important care mi l-a dat și mie un prieten foarte bun de meu este baby steps. Adică nu încerca să înveți step deodată pentru că asta n-a să se primească, în primul rând, pentru că acum e foarte mare volum de informații care trebuie să-l cunoști pentru a putea aplica la un job, pentru că te uiți descrierile la recruiter pentru junior, parcă sunt pentru middle, știi, sau senior. E foarte important să înveți așa câte cecior, baby steps și baby steps. Să începeți, să învățați și să fiți consistenți, adică nu vă lăsați, deși e foarte greu. Eu am trecut prin asta, eu sunt umanist, capul meu e umanist și mie uneori mi se dă foarte greu concepte de astea de programare sau chestii legate de formule, matematică și așa mai departe, dar din cauza că eu sunt consistent, eu depun un efort oarecare, lucrurile câte puțin încep să se primească. Un alt sfat ar fi să găsească o comunitate sau poate printre prieteni, cineva care își cunoaște mai bine și să devină mentor. Cred că asta ar fi un foarte mare plus pentru ei, că mereu ar să aibă un feedback, tu îi dai codul lui, el să uite, zici și băie că asta e corect, asta e greșit, fă așa mai bine. Și cred că comunitatea asta e un lucru foarte important pentru dezvoltarea în orice domeniu. Da, acum din cauza rețelelor de socializare noi putem foarte ușor să găsim comunități pe interese, gen este în Moldova JavaScript community, WordPress community, este chiar și Drupal community, este Moldova Developers, este IT Jobs și așa mai departe. Adică nu e o problemă să găsești o comunitate și să începi să ai o oarecare relație profesională cu alți developeri din țară. Cel mai bun manager îl am acum la compania care lucrez, Insomniac Design. Am 2 băieți, așa, supervisor, un manager, Adrian și Ian, care e așa supervisorul meu. Eu sunt 2 băieți tare faini. De ce? Unul că ei sunt foarte deschiși pentru tehnologii noi, pentru propuneri, pentru idei noi de obicei. Oamenii care lucrează de mult ani în industrie nu sunt așa de deschiși pentru chestii noi, mai ales de la un om care a venit acolo câteva zile. Cam așa, și asta e foarte tare, îmi place la ei. În production, odată am făcut o greșeală foarte, nu că gravă, dar mi-a slujit o lecție tare serioasă, că n-am pornit procesul ăsta de compilare a codului și vreo 40 de minute scriem și nu apăreau schimbări pe view și mă enervam foarte tare și pe urmă a venit un băiet, s-a pus lângă mine, a scris o linie de cod și s-a pornit și eu foarte tare m-a enervat în ziua aceea.
Cel mai mare clișeu care mă irită asta e că toți programatorii trebuie să fie specialiști în calculatoare, în hardware și a doilea toți trebuie să instaleze Windows-urile. Adică dacă tu ești programator, tu trebuie să știi cum să instalezi Windows-ul. Unul din hobby-urile mele preferate este muzica. Cânt la chitară electrică deja de undeva 8 ani și cred că mi se primește destul de ok. Check my YouTube